Dragilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Astăzi vom vorbi despre Pierre Janet și despre cartea Automatismul psihologic, publicată în portofoliul editurii Herald. Alături de noi este Gabriela Romaneț, psihoterapeut, psihanalist. Și vorbim despre o carte importantă și de asemenea despre un autor foarte important, câteva scurte și succinte date bibliografice. Pierre Janet, 1859-1947, a studiat și a aprofundat simultan filozofia și medicina, devenind doctor în ambele științe. A condus laboratorul de psihologie al Spitalului Salpêtrière din Paris și a fondat Jurnal de Psihologic Normal et Patologie în 1904 și Societe de Psihologic în 1901. A predat de asemenea filozofia la Sorbona. Iată, aș spune eu, o personalitate marcantă din punctul de vedere al psihologiei, dar și o carte care poate fi considerată lucrarea cea mai importantă din istorie în ceea ce privește conceptul de disociere, teoriile despre traumă și disociere ale lui Pierre Janet, de altfel fiind considerate de bază, am putea spune, în rândul oamenilor de știință, care studiază până la urmă efectele sindromului stresului post-traumatic. Din această carte, bineînțeles, alături de Gabriela Romaneț, am ales un subiect, aș spune eu, interesant, pentru că ea a citit această carte și, cum spuneam, o carte extrem de importantă și vorbim în capitolul respectiv, vorbim de fapt despre ceea ce înseamnă schimbările de personalitate în somnambulismele provocate. Gabriela, o carte importantă, un autor important, așa cum spuneam. Ce ți-a plăcut? Îți mărturisesc de la început că e o lucrare de doctorat, vorbim despre 1889. Exact. Și pe măsură ce am parcurs-o, mi s-a făcut realmente dor de cercetare, de un studiu foarte bine documentat pe metoda observației, adică Pierre Janet a fost un cercetător, de-a dreptul cercetător, care și-a pus metaforic un halat alb și s-a uitat la fenomenele pe care le descrie, automatismele psihologice, s-a uitat cu o concretețe și cu o neutralitate demnă de invidiat și pentru cercetătorii secolului 21. Mi s-a făcut dor de cercetare pe bune, bazându-mă pe observație. Deci nu numai că e actuală cartea, ci ca cercetător sau ca om de știință, îmi place să din psihanaliză. Psihanaliza e și o metodă de cercetare și de chestionare a lumii, a filozofiei, filozofiilor despre lume. Mi s-a făcut chiar foarte dor de a lua și a observa, nu a face eseuri. Deci e o carte scrisă din perspectiva unui eseist sau unui literat care vrea să se ducă sau să nu știu, mesmerizeze publicul, ci o carte pe bune în care se uită la fenomenele legate de automatism, care e o parte din somnambulism, da, o parte din hipnoză, o parte din tot ce înseamnă automatism și ce înseamnă a te raporta sau a funcționa, nu a raporta, a funcționa în mod automat. Fenomenele actuale ale noastre vorbesc despre modul ăsta de a te purta automat, fie ca transfer, adică transferi o bucată din trecut în prezent fără să mai poți gândi și raționa, fie ca o manifestare, automatismele reprezintă o manifestare a inconștientului, cum ar fi actele ratate, tot felul de ritualuri, de comportament, de funcționare, de gândire, ca un fel de formă rigidă sau, altă, a treia formă, o formă rigidă de a gândi. Asta ar mai fi un automatism. Pierre Janet se referă în principal la studiile lui. Studiile lui sunt legate de somnambulism, un somnambulism indus, zice el, artificial, adică obținut în stare de hipnoză. Deci să reținem că suntem în 1889, înainte de descoperirea psihanalizei.
făcând lucrări și împreună cu Charcot, cel cu care Freud a lucrat la momentul ăla să descopere ceea ce a reprezentat psihanaliza și toată evoluția ulterioară a gândirii. Deci suntem înainte, suntem în momentul în care o lucrare de filozofie era o cercetare amănunțită științifică de psihologie, deopotrivă cu medicina și deopotrivă cu filozofia. Deci acolo, ăsta e momentul. Da, De dinainte de... Da. pentru că înainte de apariția propriu-zisă a psihologiei ca știință și a demersurilor științifice ale lui Freud și apoi Jung și Adler și așa mai departe, tot ce ține de cercetarea psihicului uman intra cumva în zona filozofiei, da? Da, Și de altfel da. această lucrare a reprezentat și teza lui de doctorat în filozofie la Universitatea din Sorbona. Da, e o lucrare foarte importantă și foarte bună. Eu am, pe măsură ce am citit-o, am reflectat din perspectiva gândirii secolului 21 și descoperirilor foarte multe, multor descoperiri pe care noi le achiziționăm acum. M-am uitat la cazuistica pe care el o pune la dispoziție, foarte atent în a da detalii despre fiecare manifestare, despre fiecare dialog. M-am uitat la ipotezele cu care el s-a aplecat să studieze, ceea ce era foarte greu de priceput și m-a uimit faptul că a pus în cuvinte ceea ce în secolul 20 s-a pus în cuvinte ulterior spre finalul secolului 20, începutul secolului 21, teoria asta legată de traumă. El vorbește foarte mult despre, sau pune în discuție ceea ce eu astăzi, despre ce vreau să vorbesc despre forme, alte forme de existență psihologică, vorbește el. Despre identitatea multiplă. Practic, noi, în mod și prin intermediul filmelor, am văzut manifestări ca identitate multiplă, sindromul identităților multiple. Despre asta vorbește el cel mai adesea în rândurile studiului lui. De ce recomanda această carte? E clar că vorbim despre o carte care se adresează specialiștilor, dar Da. este și o carte care se adresează celor care își doresc să afle mai multe, făcând, aș putea spune, o incursiune în istoria psihologiei, chiar psihologia aproape la începuturile ei. N-aș putea să spun de ce aș recomanda-o, însă nu am un element să zic ăsta e, poate că e prea recent citită, poate că e prea proaspătă informația, însă pe măsură ce citești, fiecare pagină e plină de, eu am însoțit fiecare pagină citită de idei, insight-uri sau, mă rog, momente de aha, de iluminare, de aha, uite ce interesant, să-mi notez ideea asta pentru că e o idee interesantă, pot să o leg de un alt studiu. Mi-au venit foarte multe în minte, deci citirea pe care eu am avut-o, modul în care am citit procesul citirii a fost o citire creativă. Mi-ar fi plăcut să o citesc împreună cu colegii mei, cu colegii mei de la Societatea Română de Psihanaliză, cu care am mai avut un grup de lucru, de cercetare, și să ne oprim și să comentăm, să discutăm, pentru că e un prilej foarte bun de a rechestiona teoria traumei. Sub nicio formă noi nu cunoaștem trauma în toate aspectele ei, atât la nivelul fenomenelor psihologice, cât și la cel al neurologiei sau fiziologice al biologiei. În continuare e loc de descoperit, în continuare e loc de studiat, în continuare e loc de resistematizat gândirea. Iar cartea lui Pierre Janet mi s-a părut ca o punere la, într-un fel, la punctul zero. Ia mai uită-te odată, ia vezi cum se vede în momentul ăsta în care ai și studiul ăsta și toate studiile ulterioare nu pot fi alte perspective de descoperit. Din cauza asta aș recomanda-o. Te repune la punctul zero de rechestionare a lumii, în așa fel încât să poți să găsești și noi perspective de gândire. Care sunt trăsăturile
esențiale, pentru că el vorbește, abordează somnambulismul, pe care de altfel nu-l găsim în orice carte de psihologie. Care sunt trăsăturile esențiale propuse care ajută cumva la recunoașterea somnambulismului? Da, e greu și el spune că e greu să recunoști somnambulismul, însă atunci când ai o cazuistică bazată pe somnambulism, nu vine cineva în cabinet și îți spune: eu sunt somnambul. Descoperi puțin câte puțin, de cele mai multe ori și el face referire la asta, că oamenii care suferă de somnambulism nici nu își dau seama că suferă de somnambulism, pentru că e un act automat și e un automatism psihologic inconștient, în așa fel încât e nevoie de un altcineva, o mamă, un partener care să însoțească un pacient sau o persoană, hai să ne zic pacient când suntem încă în instituții medicale, o persoană să însoțească în perioada de somnambulism, adică să se trezească în mod automat noaptea și să aibă o altă dimensiune a lui, a vieții, ca un fel de viață paralelă, pentru că e o amintire paralelă, e un bagaj de trăsături psihologice, spune Pierre Janet, chiar a descoperit că există o altă personalitate, o a doua personalitate în timp ce se manifestă somnambulismul. Eu personal am avut, am lucrat cu somnambulism, sunt rare, dar nu atât de rare încât să nu mă fi întâlnit în 20 de ani de experiență până acum cu trei cazuri. Trei cazuri și am văzut un copil, ce înseamnă să fii copil al unei mame care suferă de somnambulism, deci un adult am cunoscut, un copil cu somnambulism și un alt adult care încă e prins, prizonier, în a înțelege ce i s-a întâmplat la momentul respectiv, ce traumă i s-a întâmplat în așa fel încât a debutat de atunci somnambulismul. Deci e o problematică importantă, clinică și e devastatoare atunci când cineva are somnambulismul. Pentru că e clar că atunci când vorbim despre somnambulism, automat luăm în calcul și posibilitatea existenței traumei. Care ar fi diferența, să spunem, dintre somnambulismul provocat, pentru că pomeneai puțin mai devreme de hipnoză și mă gândesc, bineînțeles, și la regresia hipnotică, și cel inconștient, cel de care, somnambulismul de care nu suntem conștienți și pe care probabil că unii dintre noi, dacă nu au avut persoane care au suferit de somnambulism în familie și să fie aproape de ele, probabil că am văzut în filme cum persoana respectivă se trezea inconștientă fiind, mergea, nu știa încotro merge și nu ne prea explicam noi din punct de vedere științific Ce se acest lucru. întâmplă, da, pare o nebunie, Da. însă el face o diferență, dar eu citind mi-am dat seama că interesant, că nu m-am gândit la aspectul ăsta și o să zic imediat. Spune că somnambulismul indus e starea hipnotică, în care un hipnotizator, prin intermediul sugestiei, îți spune în mod just și ghidat ce să faci. Și atunci, deodată, te trezești având undeva în colțurile minții tale sugestia hipnotică a hipnotizatorului. Ăsta ar fi un somnambulism indus, artificial, provocat. Pe când somnambulismul natural, zice el, natural, doar că el la momentul ăla nu a avut chiar foarte multele detalii pe care noi le avem acum, dar ce mi s-a părut important e că și somnambulismul natural tot a fost un hipnotizator, adică un traumatizator, care a făcut ca un fel de hipnoză foarte profundă o sugestie de a suferi. Adică a existat cineva și în somnambulismul natural, cum spune el că e natural, cineva care a generat o traumă, o durere și pe care ți-a dat-o ca un mandat, ca un efect de domino, sub efectul ăsta al dominoului, ca tot timpul să fie activ și să suferi din cauza inducției hipnotice, cum hipnotice, adică traumatizatorului. El nu face o diferență chiar foarte certă, o lasă puțin așa, sau până acum nu am parcurs-o eu, însă mi-a venit în minte pe studiu și o să studiez, o să cercetez, că mi-a venit poftă de a cerceta domeniul,
că de fapt asta e bine, bunul câștigat parcurgându-l pe Pierre Janet. O să mă uit să văd dacă am putea să facem o paralelă între cel care traumatizează, care lasă o urmă, o durere absolută acolo, și cel care hipnotizează, care are o inducție, o cerere, un ghidaj precis. Dragii noștri, iată, am vorbit astăzi despre Pierre Janet și despre cartea lui Automatismul psihologic, experimente ce stau la baza noilor teorii despre traumă și disociere, abordând capitolul despre somnambulism din cartea lui Pierre Janet, Automatismul psihologic. A fost alături de noi Gabriela Romaneț, psiholog clinician, psihoterapeut, psihanalist, Societatea Română de Psihanaliză, căreia îi mulțumim foarte mult pentru informațiile extrem de prețioase. Dragii noștri, noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci, vă invităm la lectura acestei cărți și să aveți o zi frumoasă în continuare. La revedere!